Salutare tuturor! Deci știi de ce mi s-a șters contul? Pentru că nu știu ce am făcut eu la Google, eu n-am făcut nimic la abonaților. Deci eu n-am făcut nimic la Google, pentru că mi s-a șters YouTube-ul. Bă, aveți grijă abonaților, ce vă faceți? Te rog să facem 16 abonați cum am făcut. Mai avem puțin și facem 20 abonați, facem 16. Te rog vă abonați la videoclipul meu și la videoclipul lui Paul. Deci Paul să cheamă Paul, cum să numește? Paul, știi cum te cheamă pe YouTube? Nu prea știu. Îți spun eu, îl cheamă Paul Androne, Paul, nu știu cum îl cheamă, așa scrieți și dați și voi un subscribe acolo, dați la toate videoclipurile, like la și lui și la mie, ca să fim bogați. Suntem aici pe Stile Brand, numai că nu Stile Brand, este un Sami care... Acum n-am văzut nimica. Ce faci, mă? De ce te urc? Mai sus 7 minute și pot să-mi iau la vaca de piș. De gold, bă, și eu. Mai sunt Pentru a doi abonați la baza mea să vadă ce bază am eu. Ia uitați, deci, uitați ce are el în bază, uitați, deci, vă închid ochii, nu vă uitați, nu trișați. Stai că nu pot să urc în scara asta, între 3, 2, 1, ia uitați ce are. Are OG-uri, are și numai examen care le-am dat eu, desigur. Nu așa, Paul? Nu, că da, l-am furat eu pe... Bă, cum? Ce trebuie să fac? Că-ți dau un ciocolăt, mă. Astăzi nu mai filmăm Rivals, că o să filmăm data trecută, o să filmăm mâine Rivals. Mâine, da. Dacă nu filmăm acum Rivals, câte minute mai sunt? Oh, regile, 42 de minute. Hop! Hop! Tu! Eu sunt chili. De ce am skin-ul diferit și de ce am skin-ul diferit, asta vă întrebați? Ei bine, mi-am schimbat skin-ul pentru că mi-am luat mama Robux, mi-am luat 800, n-am avut 1000 de Robux. Dar în fine asta. Deci am luat un skin case, bă, lasă-mă mă să-i spun la bun. Am luat un skin case, bă, deloc nu mi-a picat snipe. Bă, abonaților, a fost toată lumea în cameră și am închis microfonul, că de-aia, atenție. Vezi, dacă intră dacă intră tatăl vostru, deci mi-a intrat tata în cameră și am închis microfonul, de-aia. Nu, de-aia l-ai închis? Bă, l-am închis fix când a intrat. Bro, abonaților, dacă vine una... Deci dacă filmați și voi, dacă filmează Vlad Vorbileță, să închizi microfonul dacă vine tatăl tău. Sau să vorbești cu el așa. Ce asta, mă, panda? Cine-i banane? Nici nu l-am văzut. E prima dată când îl văd. Băi, deci mai e puține secunde și o să iau pe 5. O să le puțin. Da, la roșu. Bă, la mine mai sunt 38 de secunde. Bă, dar mi s-o bubuiește efectiv tot. Ia-ți-o la baza. Mamă, ce Pal, eu nu mai văd nimic, ajutor, eu m-am blocat. Eu dai la blocul ăsta bun. Bă, dar mi se blochează netul, de ce? Pentru deci când am intrat odată pe Stile Brand-ul ăsta. Da, ce ai zis? Am pățit. Alo? Pentru știi ce am pățit când am intrat pe jocul ăsta? Ce ai pățit? Deci când am intrat, am văzut un lucky block cât harta de mână. Cât harta? Da, cât harta era până unde mă duc eu. Până aici era, unde... Până acolo unde stai tu? Da, acolo unde stăteam eu, până acolo. Și ce ți-a picat? Nu m-a picat nimic, mi se blochează netele să-mi dea bani. Bro, cine mi-a... Bro, dar l-urăsc pe
Deci care este copilul ăsta, dacă e abonat, să-i dați dislike-ul ăsta, că mă enervează! Hai, Paul, ajută-mă, Paul, ajută-mă. Hai că tu ești trecutorul. Da, ajută-mă, ajută-mă! Mamă, ce urăsc pe copii! Deci eu îi dau report copilul ăsta. Deci care se uită la videoclipul, dacă e acest băiat, uite, e prietenul meu! Nu, e că a făcut așa ceva, îi dau report, deci nu mai l-am. Da, vreau să-i dau report. Am trecut pentru tine. Nu vreau, da, mă. O să scriu numai ha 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 la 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 la, nu mai știu vorbi. Ca să pot să-i dau mesaj. Scriu numai ha ha, că eu stil meme. Gata, i-am dat reportul ăsta, sper să iasă. Dacă nu iasă, mă... Băi, asta e! Nu ne-am jucat Five Nights at Freddy's. Deschide microfon. Ok, cred că a vorbit cu altceva. Bă, vreau să ne jucăm Five Nights at Freddy's. Hai că ne jucăm. Revenim abonat, am revenit abonaților. Suntem pe Roblox, tot suntem pe Roblox. Cum adică nu suntem? O să-mi iau eu masca lui Freddy, o să-mi iau Aleluia. Și o să-mi iau ăsta. Deci nu pot să-mi iau. Gata, mi-am luat. Eu la fel. Bă, la mine nu mi se vede. Bă, da! La mine. Freddy Fazbear. Freddy Fazbear. Freddy Fazbear. Bă, da, la mine mi se blochează netul. Bă, uite-te pe camere. Ok. Bă, vine asta! Bă, vine ce armă, vine poți să lași deschisă. La ușa asta? Da, pe belușul la mine. Unde ești tu? Nu vine. Aici nu vine, unde sunt eu? Nu. Zi-mă. Ok, aici nu vine. O, da, aprinde Aleluia. Oh, shit, motherfucker! Măcar pot să apăs pe nasul lui Freddy. Aleluia. Aleluia. Să se deschidă curent. Da, lasă. Uite-te pe camere! Mă uit eu. Ok, uite, mă uit eu, stai să văd dacă vine ceva. Zi-mi că mi-e frică, fac pe mine. Zi! Nu vine niciunul, uite-te tu. Bine, mă uit eu și închis tu. Deci dacă fac pe mine, mă uit pe camere. Vine Cupcake! Aici! Vine Cupcake, închide! Stai să văd dacă vine, să-l văd și eu. Du-te acolo, eu mă duc aici. Eu stau aici să mă uit. Eu stau aici să mă uit dacă vine. Mi-e frică. Deci dacă vine la tine, apeși pe la o mână. Ok. L-am văzut pe... Închide? La tine vine. Amă! Ce-ai, băi, zici? Nu deschide, Paul, ușa, nu deschide! Eu-l văd. Cupcake. Uite-l pe Cupcake. Este aici? Să vedem ce... E Freddy! Băga mea și Freddy-ul! Stai, mă, că mă pinci în el! Bufus vin! Ce se întâmplă? Mamă, că sun! Dar nu trebuie să dăm de muzicuță. Eu dau de muzicuță. Dă-i bă de muzicuță.
Abonați-vă, nu știu ce se întâmplă aici, dar eu dau de muscăță, orul. Bă, ce are, bă? Ce are, bă? Ce are, bă? Ce are, bă? Bă, stai, bă. Bun, 100%. Voi de cap, nu cum arată ăștia. Mamă, cum arată ăștia, zici că sunt stricți. Gata, am revenit, abonați-vă, nu mai ne jucăm prostia aia de primire. Azi ne jucăm la barca. Hai că desenez barcă live. Disposta cu bani, îmi fac așa. Gata, am făcut. E de 2 lei, stai că fac una mai mare, ca asta nu e. Bă, nu mi-am dat acolo că îi faci idei la abonați. Bă, ce barcă e asta? Uitați-vă că merge barca cu 5 km la oră. Uitați-vă. Merge Matita. Da, merge, bă, proasta asta din barcă merge, zici că e barbuș. Barbuș, babuș de bârbuș. Așteaptă-mă că vin și acum. Gata. Mamă, ce barcă am făcut ea! Ia fi atent. Dar vreau eu acum să fac. Uite barca mea. Iui. De ce e o broască? De ce e o broască acolo? Nu știu, cred că e o fată care e proastă. Da. Bă, dar nu te du la... What, a dispărut? Nu te du acolo! Ești tampită. Nu mai vorbește la bună, că le dă idei. Da, dar am zis tampit. Bravo, Paul. Inteligența artificială, Paul. Dau aici că pot. Dau aici și vin cât pot. Acum fac și eu. Da, fute proasta, mătii! Doamne, dă-mi idei la jocuri horror. La jocuri horror. Acum am barca mea. Iau-te ce barcă. Vino, Brei. Vrei să vezi ce parcă mi-am făcut? Ia. Uite, stai că... Bă, am șters-o, stai un pic. Uite, să vezi ce barcă mi-am făcut. Acum, ia, uite. Stai, ce se întâmplă? Doamne! Hai că vine să te ia taxiul. Vino și urcă în taxi. Eu urc în asta. Bă, dă-mi barca înapoi! Bă, ce? Eu mor pe barca aia. Ce ești întâlăi? Ia stai că fac o barcă. O barcă de ce? Ce-ai, bă? Joacă, joacă. Paul, am făcut un Isus. Stai, bă, așteaptă-mă și pe mine. Hai să mergem cu Doamne în față. Vino, Iisuse, inima mea. Bă, ceaca. Bă, s-a rupt acolo, uite și tu ce s-a rupt. Deci dacă murim o să prindem episodul. Da. Bă, dar uite și tu cum a mers. Bă, dar ce are, bă, barca asta? Bă! Ține-te bine, Paul, ține-te bine, că pune-ți centura. Pune. Dacă mă miști, câți
Bă, cum se mișcă barca asta, bă? Mișcă-te, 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 mișcă. Biceps. Bă! Cipi.